Oaia mică vrea să sară gardul până la primăvară. Da, oaia mică vrea să sară gardul până la primăvară. Toată iarna exersează îndelung, se antrenează, că oaia mică vrea să sară gardul până la primăvară. Primăvara înverzește, oaia mică se ivește, face săritura bună și ajunge drept în lună. Baci uitare supăratul cin l-o pus să facă gardul până la lună, înălțatul să nu sară necuratul.